Ciao, bine v-am regăsit la un nou episod. Aici Răzvan. Astăzi ne vom juca Minecraft. Înainte de episod vă rog să lăsați un like și să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă. Bun. Vom intra pe prima oară pe creativ și apoi o să vă arăt o veche insulă pe care am creat. Nu insulă, că am creat-o cu 3 colegi, am făcut tot pe acolo pe survival și ne-am lăsat că ne-au tot omorât creeperi, scheleți, zombie. Na, aia a fost nașpa, dar amuzant. Și ne-am și luptat, ne-am băgat fiecare pe teritoriu, ne-am făcut case și ne-am dus cu săbii din diamond. Și ne-am luptat pe acolo, fără armuri, fără nimic. Mi-era tare. Da, acum că sunt vacanță, nu o să mai am așa de mult timp să petrec cu colegii, pentru că nu ne prea întâlnim, numai în parc. Bun, haideți să găsesc unde mi-am făcut casa aia. Țin minte că mi-am făcut o casă. Sau nu e asta mapa? Nu, dar atunci prima oară vă arăt ăla pe survival. Da! Prima oară vă arăt asta pe survival. Așa se... Da, bun. Da, țin minte locul ăsta. Asta e deja seara. Dacă ne-am dus, ne-am depărtat fiecare. Ah, fuck! Nu știu ce să mă era la mine. Uite-te aici casa. Că jumătate am făcut-o. Am vrut să ne facem, dar n-am reușit. E deja bună. Unde-i spatele să-l omor? Uite. Unde-i spatele? Nu mai lovim. Mai lovim atâta. Nu mă văd, bă. What? Dar unde? Unde-i scheletul ăla? Că mă duc să mor. Dacă ați găsit casa, știi pe unde să mă orientez, nu? Aici era... Aici-i peștera. Casa ar trebui să fie... Nu știu, uite în triangul. Să nu mă dă prea... Nu știu, mă dă prea mult. Trebuie să găsesc casa care e cel mai bun lucru care mi s-ar putea întâmpla, adică să stau peste noapte acolo. Ar trebui să mă urc peste asta. Da, uite. Și acum o să văd. Toți acolo am murit, înseamnă casa e pe acolo. Iată ce mă văd. Îmi trebuie. Da. Asta intre aici. Deci să continuăm. Mai interesează din ce e făcută mai exact. Da. Bun, ne mai trebuie. Asta putem și pe aici. Din orice să fie făcut, numai să nu existe creeper. Aici. Singura mea rugăminte. Nu există creeper. Dacă există creeper, ne-am dus. Vedeți, D-U-S. Arată-mă casă mică de data asta. Casele mele au fost și pe survival, că am fost cu 5 colegi atunci. Am făcut case de 4-5 etaje. Nu țin bine minte.
că Minecraft nu mai e un joc atât de popular, dar mie încă îmi place pentru că îmi place să construiesc. Că mi se pare chiar amuzant și când vin... Ai, fuck. Vei vedeți creeper-ul ăla de acolo. Hai de cap. Asta mi-era și rugăminte și adeverit. What the fuck? Aici. Fuck. Oi. Urăsc creeper-ul, deci urăsc creeper-ul. Îl urăsc din suflet. Ai de capul meu. Asta e că nu mi-a rămas pe aici. Ai de capul, nu știu. Nu te înțeleg că nu am nicio armă, trebuie să am foc. Stai și... Am zis ceva. Da. Ce? Dar cum de-a murit iară? Na, știți ceva? Las casa aia veche pe care am făcut-o. Eu aici unde văd măcar ceva. Nu! Hai de capul meu. Deci nu cred. Exact, o venit după mine. No, în fine. Hai. Am și Dust 2, mi-am făcut, vă arăt Dust 2. Star Wars Battle. Am greșit la Dust 2 câteva. Dar vă arăt Mirage. Vă arăt Mirage-ul. Sau Industrial Castle. Hai. Astea le-am făcut cu colegi, deci mi-a durat o groază. Mai mulți colegi, că unii au ieșit, alții au intrat, tot așa am făcut. Și... na. O să vă arăt doar un pic, pentru că va trebui să terminăm acest videoclip. Deoarece sunt deja 8 minute și... nu avem foarte mult timp. Uitați. Uitați aici castelul, vi-l arăt de mare. Bun, ați văzut. Uitați-l la episodul următor, o să vi-l arăt. Sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați să dați un like. Ciao!